Doamnelor și domnilor, îl rugăm pe domnul deputat Lucian Bode să ia cuvântul. Domnule primar, onorate fețe bisericești, bravi ostași ai armatei române, dragi copii, onorat auditor. După cum știm, ziua de azi are o dublă semnificație. În primul rând, Biserica sărbătorește azi înălțarea lui Hristos la ceruri, la 40 de zile de la Înviere. Prin înălțarea lui Hristos, Hristos iese din lume pregătind venirea Duhului Sfânt. Cea de-a doua semnificație a acestei zile este cea legată de pomenirea eroilor neamului românesc. Și dacă suntem atenți la Sfânta Liturghie, la un moment dat se pomenesc, citez, eroii, ostașii și luptătorii români din toate timpurile și din toate locurile, care s-au jertfit pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței noastre strămoșești, pentru întregirea neamului, libertatea și demnitatea poporului român. Subliniez, pentru apărarea patriei și a credinței noastre strămoșești. Doamnelor și domnilor, în epoca în care trăim, o epoca globalizării, în care omenirea se jertfește pentru întâietate economică, pentru acces la cât mai multe resurse, în special la hrană, la energie, iar individul se jertfește pentru bunăstare materială, pentru întâietate socială, ca să dau doar câteva exemple, se cuvine să-i cinstim pe toți eroii neamului care s-au jertfit pentru apărarea patriei și a credinței noastre strămoșești. Dumnezeu să-i odihnească pe eroii neamului românesc și să binecuvânteze România. Vă mulțumesc! Are cuvântul primarul orașului Șimleu, Silvaniei, domnul inginer Septimiu Ciurcaș. Stimate domnule Căuian, stimate domnule Maghiar, stimate domnule Boluc, mă adresez în primul rând dumneavoastră pentru că această sărbătoare se are loc datorită faptului că la un moment al vieții dumneavoastră, indiferent că, după cum vedeți, cei pe care i-am pomenit sunt români sau maghiari, ați luptat pentru ca noi astăzi să fim liberi. Onorate fețe bisericești, domnule deputat, domnilor comandanți, onorată asistență. Este o zi foarte importantă pentru noi. Este ziua în care ne aplecăm cu mult respect în fața acelora care, la un moment dat, și-au pus viața în pericol și, din păcate, majoritatea au murit pentru că astăzi noi să fim liberi. Este momentul în care trebuie să fim conștienți că, fără implicarea majoră și totală a domniilor lor, noi astăzi nu eram o țară liberă, noi astăzi nu puteam să ne întâlnim în această minunată piață și să gustăm din această minunată libertate pe care o avem. Sunt convins că cei care au plecat dintre noi în război, a avut grijă Dumnezeu de ei și i-a așezat în dreapta Lui. Mă bucur încă o dată că mai există încă veterani de război care sunt încă între noi și cu siguranță există și altfel de veterani pe care armata română îi dă în fiecare zi. Dumnezeu să ierte pe cei care au plecat dintre noi. Avem obligația să luptăm pentru că aceste clipe urâte să nu se mai întâmple, deși, din păcate, după cum observați, tendința în unele state europene este absolut absurdă din punct de vedere politic, în momentul în care state ca și Franța dau 25% partidelor extremiste. Noi românii cred că vom avea inteligența ca acest lucru să nu se întâmple, pentru că momente urâte, cum au fost cel al Holocaustului sau cele două războaie mondiale, mai trebuie să aibă loc. Noi ne dorim să trăim liberi, împreună și în pace.
Dumnezeu să-i odihnească pe cei adormiți și să le dea sănătate eroilor care au rămas în viață. Doamnelor și domnilor, invităm să ia cuvântul pe comandantul garnizoanei Șimleu Silvanic, domnul colonel Ștefan Toade. Drag veteran de război, domnule deputat, domnule primar, stimați invitați, permiteți-mi a vă mulțumi tuturor celor care mi-au onorat cu prezență. Cinstirea memoriei celor care și-au jertfit viața pentru România, protejarea mormintelor din țară și străinătate sunt datorii sacre ale statului și ale fiecărui cetățean. Există de asemenea tradiția de a respecta mormintele cetățenilor străini căzuți pe teritoriul țării noastre, indiferent dacă ne-au fost aliați sau inamici. Grozăvia dezastrului provocat de primul război mondial a sensibilizat opinia publică mondială, comemorarea celor căzuți pe altarul interesului național fiind reglementată juristic. Astfel, în România, la 12 septembrie 1919, a fost înființată Societatea Mormintelor Eroilor, căzuți în război, sub înalta ocrotire a Reginei Maria și prezidată de Patriarh. În 1927, prin legea asupra regimului juridic al mormintelor de război din România, instituția și-a schimbat denumirea în Societatea Cultului Eroilor. În 1940, devenind așezământul național, Regina Maria pentru Cultul Eroilor. Printr-o muncă tenace și entuziastă, Societatea Cultului Eroilor a reușit să amenajeze sute de cimitire și de morminte în majoritatea localităților României Mari. Legiferarea acestei comemorări a fost determinată atât de tradiția creștină, proprie poporului român, cât și de prevenirea unor articole ale Tratatului de Pace de la Versailles, care, printre altele, impuneau națiunilor foste beligerante întreținerea morminților tuturor ostașilor îngropați pe teritoriul statului respectiv. Ziua Eroilor a sărbătorit atât pe teritoriul țării, cât și în străinătate de autoritățile române, în mod demn, prin organizări de tedeum, procesiuni și sărbări cu un alt caracter național și patriotic. În anii dintre cele două război mondiale, pentru cinstirea celor căzuți și comemorarea gloriosor acte de eroism național, s-au construit monumente și plăci comemorative în toate localitățile țării, iar în București s-a construit un edificiu comemorativ al războiului de întregire națională, mormântul ostașului necunoscut, inaugurat în luna mai anului 1923. Prin decretul 71 din 1948, ziua Eroilor a fost stabilită pe data de 9 mai, abrogându-se astfel prevederea anterioară. Decretul 117 din 1975, privind regimul mormintelor și operelor comemorative, a preluat reglementarea care prevedea sărbătoarea ziua Eroilor în data de 9 mai, concomitent cu sărbătoarea independenței de stat și victoria asupra fascismului. Revenirea tradiției a sărbătorii Zilei Eroilor în ziua Înălțării Domnului s-a realizat în anul 1995 prin adoptarea legii 48 privind proclamarea Zilei Eroilor. Articolul 1 acestei legi prevedea, se proclamă Ziua Eroilor, sărbătoarea națională a poporului român, cea de-a 40-a zi de la Sfintele Paști, ziua Înălțării Domnului Iisus Hristos. Este o datorie de onoare și demnitate națională de a depune o lacrimă și o floare la căpătâiul eroilor neamului, dar niciodată colb uitării să se depună pe mormintele acestora. Poporul român și oștirea sa va fi întotdeauna la înălțime când interesele țării o vor cere. Eroi au fost, eroi sunt încă, cât va fi neamul românesc. Vă mulțumesc pentru atenție. Doamnelor și domnilor, urmează decernarea certificatelor de veteran de război. Se acordă domnului locotenent colonel Ioana Tudor Ion Angel pentru participarea la misiunea în sprijinul păcii în comandamentul Forței Multinaționale Întrunite Italiene, Arnastea din piața de operații Irak. Misiunea de comandant echipă în echipa operațională de consilieră și legătură tip sprijin de luptă rotația 3-a din piața de operații Afganistan. A fost recompensat cu emblema de onoare a Armatei României cu însemne de război oferită de Ministrul Apărării Naționale, Gabriel Oprea. Medalia Non-Article 5 NATO, semnată de Secretarul General al NATO, Andrei Șoc Ranuzer. Titlul onorific de militar veteran, oferită de șeful statului major general, general major Dr. Ștefan Dănilă. Se acordă domnului major Suciu Ion Puiu Ioan Grigore pentru participarea la misiunea de ofițer de legătură de stat major la aeroportul internațional Bagdad în cadrul comandamentului european aliat din dreptul de operații Irak.
Misiunea Sârturi din organismele internaționale, în comandamentul Uniunii Europene, Ardeea Sarajevo, din Bosnia și Herzegovina. A fost recompensat cu medalia non-artică 5 NATO, semnată de secretarul general al NATO, Jaap Schipper, medalia de Common Security and Defense Policy Service, acordată de secretarul general al Alianței Uniunea Europeană, Catherine Ashton. Titlul onorific de militar veteran, oferită de șeful statului major general, general major, dr. Ștefan Dănilă. Se acordă domnului plutonier ajutant, hostul Valentin Dantinu, pentru participarea la misiunea de comandant pluton și șofer în misiunea UNAVEM a 3-a din Angola, misiune de comandant grupă și șofer în cadrul batalionului 96 Geniu din Bosnia, misiune de specialist 4 și șofer în echipa operațională de consiliere și legătură tip sprijin de luptă, rotația a 2-a din teatrul de operații Afganistan. A fost recompensat cu Medalia Națiunilor Unite, semnată de Secretarul General al ONU, Medalia NATO, semnată de Secretarul General al NATO, insignia participat la misiune în sănătate, oferită de Ministrul Apărării Naționale, Gabriel Oprea, Medalia Non-Article 5 NATO, semnată de Secretarul General al NATO, Andrić Fox Ramuzen, titlul onorific de militar veteran, oferită de șeful statului major general, general major, dr. Ștefan Dănilă. Doamnelor și domnilor, urmează decernarea diplomelor de excelență veteranilor de război. Se acordă diplomă de excelență domnului Balog Alexandru. Se acordă diplomă de excelență domnului Kovac Iosif. Din lateral. Diplomă de excelență domnului Călian Petru. Urmează ceremonia depunerii coroanelor de flori.